copii care erau singuri pe pământul acesta, care nu mai era nimeni și supraviețuiau. Aceia sunt copiii aceștia. Ba da, avem doar să-mi pușcă niște alți ăștia, da. N-am mai văzut de mult, adică n-am mai văzut de 2 zile pirați. Momentan pe noi suntem actuali niște pirați. Nu știu. Eu la fel. Dar, cred că am o idee. Eu cred că o să mă duc în apă, tu stai aici și, nu știu, vorbește. Stai! Eu nu sunt cine a spus voi. Cine eu ești? nu sunt priat. Cine ești? Nu trage. Nu trag, dar zi cine ești. Eu sunt Matei. Prietenul vostru care m-ați uitat în închisoare. Mă știți? Da. Acum mi-am amintit. Eu știu unde este portalul. Unde este? Voi nu trebuie să mergeți nicăieri. Tu ai vrut să te duci la pește? Nu, am vrut doar să iau niște comori. Și mâncare. Da. Da, și asta e, da. Dar și tu unde vrei să mergi? Eu stăteam aici, că nu știu ce vrea să fac. Veniți cu mine, am eu portalul. Dar să iau și acesta, pentru că, să știu. Ok. Unde vrei să mă să ne duci? Nu știu. Hai să vedem. Hai, veniți după mine. Venim, adică tu nu vezi jos. Mi-am uitat că ești cu spatele, dar nu. Dacă eu nu pot să știu. Urcați-vă în barcă. Se stă jos. Picioarele în apă, n-am mai văzut așa ceva. E Mai relaxant. uite să cam scutură de să nu cad în apă. Bă, dar poate ne ia ăsta undeva unde noi nu știm. Nu mai fi așa fricos, că nu o să ne dea cu bombe. A zis că ne duce la un portal, atâta tot. Ia. Ce se întâmplă? De ce aveți armele la voi? V-am spus că vă duc la un portal. Acum iarăși trebuie să notăm să ne ducem până la bază. Dar nu ne ducem la bază. Da, pe corabie. Suntem pe corabie. Suntem pe o bancă. Da, cum zici tu? Hai. 4-2. Stai să nu notăm. E pe mal. Stați aici un pic. Vreau să vorbesc cu un nene. Bun, unde s-a dus ăsta? Hai să spionăm. Bine, dar nu cu armele, că după ea zice că avem armele la noi. Îmi bagă și pe. Nu mai am loc deloc. 6. Hai, să spionăm. Stai că nu-i văd. Dar unde e? Bă, i-am prins pe toți. Știi că amândoi i-am prins. Nu a scăpat niciunul. Dar ei nu se știe că eu îi fac ce vor. O să-i fac ce vor și o să-i duc la piepniță. Și o să-i las acolo până în 10.000 de euro. Ok, dăm 10.000 de euro și îi duc unde vrei tu. Ok, ia-ți.
Ce ai făcut? Hai, dă-i un pic la mine. Cam peșteră. Și... Dați-vă! Știi că o să vă să m-ați făcut să pierd un punct. Și o să-mi las acolo 10.000 de ani. Bine, hai. Copii! Unde sunteți? Stați! Nu vrem. Aveți cheile cumva? Ok. Barca activarea bombă.